citesc Scriptura Sfântă și rămâi pe gânduri dus. Parcă vezi prin ceața vremii cum pe Golgota Iisus înălță spre cer privirea dornic pironind văzduhul, până ploapele căzură peste ochii buni, iar Duhul, dezlegat furnind gravă jos, în locuința morții, în șeul să frângă-n două pentru ai săi zăvorul porții, și te-nalți apoi cu gândul nedel și vezi în sare o cetate de lumină cu o știri în sărbătoare. Vezi pe porțile înalte din cleștar dintr-o bucată serafim cu patru aripi și cu spada înflăcărată, înălțându-se ca zori peste floarea primăverii, când deodată din trompetă dau un lung semnal străjerii. Da, departe printre stele, ca un vuiet neîntrerupt, un convoi străbat largul bolților de dedesubt, și curând de cânte falnic cerul celui umplându-l, iată-i cete după cete noștiri ținându-și rândul, vin în haine de lumină și se înalță ca un stol zecile de mii de duhuri ridicate din șeol. Izbăvit de sub pediapsă vine primul om, Adam, apoi Eva, Set și Abel, Noe, Terah, Avram, iată Isaac și Iacob smulși din lanțurile grele, Iosif ca o stea sclipește între 11 stele, Gedeon privind cetatea și oștirea fără număr, iar Samson lăsând să-i cadă pletele mai jos de umăr. Dar în fruntea tuturora ce luceafăr glorios umple cerul de lumină și de har victorios. Iisus purtând pe frunte diadema de lumină, cu aceeași simplitate cum purtase crengi de spini, Iisus cu mâini întinse într-un cest de raze mis, cu aceeași duioșie cum pe cruce le-a întins. Vai, dar poarta cea înaltă dintr-un singur alb cleștar, cum își va deschide oare uriașul stăvilar? Până-n bolți un glas răsună, larg ca bubuitul lavei, sus acum voi porți eterne, vine împăratul slavei! Cine e împăratul slavei? Domnul tare și viteaz, care a biruit în luptă cel mai fioros grumbaz. Și curând când paradisul s-a închis cu vuietelin, dintre stele către poartă vine acum un biet strădin. Ochii lui sunt plini de frică, părul frunte față-i subtă, peste trupul plin de sânge poartă o cămașă ruptă. Ce vrei tu, îi spuse unul dintre îngerii străjeri, cine ești, îl mai întreabă, iscodind cu ochi severi. Eu, răspuns încet străinul, copleșit de un oftat, sunt un ticălos din lume, nu știu să fi fost păcat, să nu-l fi făcut în viață, am ucis, am șefuit. De copil m-a prins o vrajă de păcat și de cuțit. Mă țineam ascuns în peșteri și pândeam pe cei bogați. Sângele curgea ca apa, iar galbenii prădați mi-i luau toți cărciumare și femeile pierdute, și cădeam în zori pe-o vale între brusturi și cucute.
La altare n-am dus jertfă nici o mielă de când sunt. N-am știut de rugăciune, n-am avut nimic sfânt. O putere, un balaur îmi da prânci să-mi iau, să prad. Vai, destul, strigă străjerul, locul tău e acolo iad. Și cu mâna tremurândă îi arătă jos sub cer, într-o gură de întuneric flăcări vii într-un crater. Se uită îngrozit străinul și încet apoi șopti. Da, acolo, dar ascultă, înainte de a muri, o sândit fiind la moartea cea mai grea, mai blestemată, țintuit pe lemnul crucii, am văzut hulit de glată, un profet murind alături, ba, mai mult ca un profet. Nu era un om din lume, ci sub fruntea de lamet, îi scripea în ochi o pace și o Dumnezeu grai. El mi-a zis, privindu-mi fața, azi vei fi cu mine rai. Și acum o întrebare, un cuvânt mai am de spus. Dacă tot ce văd e raiul, nu-i pe aici, acel Iisus. Oh, Iisus, e aici, e slavă, tot ce vezi îi aparține, dar de ce ți-acoperi fața cu hotind sau plângi străine? Rogu-te o vorbă numai, nu știu cum să-mi plâng amarul. Dacă e Iisus aici, spune-i că a venit tâlharul. Vino, poarta e deschisă, Domnul îl privește în prag. Îl privește lung străinul, pașii înapoi se trag. Iisus, acest arhanghel, în veșminte scripitoare, părul nu-i a lui. Nici brâul, nici cămașa de ninsoare, dar privirea blândă, el e și-a căzut grămadă. Vai, dar cine-l ridică? Ochii lui nu pot să creadă. Doamne, sunt murdar și zdrențe, sunt și-și frânse vor bandiți. Eu în haine de lumină, eu tâlharul printre sfinți. Și lundul plând cu sine strălucitul voievod, lângă tron ducându-și se, el mi-a fost întâi rod. Și acum să știi oricine, unde a intrat tâlharul, nu-i pe lume om să creadă și să nu-l primească harul. Nu-i păcat pe care Domnul nu și-a pus făgăduința. Unul singur nu se iartă niciodată necredința. Amin. Amin.